Vi se pare normal să pună colegii dumneavoastră pe Facebook să se laude ce mușchi au ei cu ce au găsit? E normal să faci așa ceva? Să nu le lași dreptul acelor oameni să conteste ce spun ei, să vii cu niște imagini pe care le-ai luat de pe nu știu unde? Să nu-i lasă conteste, să nu le lași dreptul? Nu știu unde le-au luat din controle și noi putem susține cu filmări și cu alte probe. Dar dumneavoastră cum vă permite să faceți acuze că ați auzit pe cineva? Păi dumneavoastră, de la nivelul de președinte ANPC România, vorbiți că ați auzit? Cu siguranță sunt lucruri care trebuie lămurite acolo. Sunt acuzații grave pe care domnul... Dumneata nu ești în presă, dumneata e șeful unei instituții naționale care nu-și permite să facă așa Domnule ceva. Arzache, haideți să ne păstrăm un ton puțin mai jos. Unul din inspectori spune că bananele care au pete pe ele trebuie scoase de la comercializare, ok, a înțeles omul, le-a dat deoparte, după care îi scoate 5 lei din buzunar și îi spune, dăm și mie o banană din astea. Și spune, dom'le, da, nu ai zis că trebuie să le scoatem. Și atunci spune inspectorul, păi știți, mie îmi plac mai coapte. Și ăia și-o mănâncă. Deci nu se poate așa ceva. Mă bucur în schimb să aflu că acel coleg care și-a dorit să consume o banană a plătit-o și nu a băgat-o în sacoș, așa cum probabil cu unele dintre autorități se întâmpla în trecut. V-am zis, așa cum spuneți dumneavoastră, nu vi se pare normal întâi să se vină să se discute, ca oamenii să zici cu instituțiile din județ, nu te duci, nu iei cu tine DSV, nu iei cu tine ISU, nu iei și vine ANPC-ul că el știe pe toate. Bă, frate, au fost și anul trecut. Anul trecut spuneau că de 12 ani în anumite locații n-au fost făcute controle. Acum spun la fel că de 12 ani. Păi n-ați fost anul trecut. Anul trecut nu a reglat lucruri acolo. De ce venim acum în plină sezon să închizi și să trimiți? Dom'le, au închis, au scos oamenii, a fost pomană într-o locație și au scos oamenii de la pomană și de la evenimente. Nu poți să faci așa ceva, dom'le. Da. Faptul că s-a creat această isterie pe care au creat-o intenționat acești inspectori, publicând pe paginile lor personale de Facebook imagini și că ei sunt justițiarii care rezolvă problemele din țara asta, a făcut ca turiștii să-și anuleze și rezervări, asemenea atitudini de oameni irresponsabili care distrug economia unei stațiuni turistice. Dacă domnul președinte este de acord, împreună cu cei care au fost controlați și consideră că e un abuz, facem o întâlnire să clarificăm acestea. Sigur, asta spuneam și noi. Dacă este bine intenționat. Tocmai de aceea am mandatat pe vicepreședintele susținut de către PNL să discute